Mulți creatori de video aleg să rea înregistrarea video evitând procesul de editare, dar este timpul să privim lucrurile altfel. Acum, există foarte multe aplicații care folosesc inteligența artificială și care fac procesul de editare video accesibil tuturor, aducând un plus de profesionalism în videoclipurile noastre. Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la cafeaua de astăzi învățăm împreună să edităm video. Poate că este tentant să reiei înregistrarea de la capăt atunci când ai greșit, dar hai să analizăm realitatea. Editarea video nu numai că aduce un plus de profesionalism în videoclipurile noastre, dar economisește și foarte mult timp. Pentru a experimenta acest lucru, îți propun un editor 100% gratuit, CapCut, cu care se poate lucra atât în mediul offline, instalat pe telefon, pe tabletă sau pe calculator, dar se poate lucra cu el și în mediul online, direct din browserul web. Hai să vedem cum avem acces la el. Accesăm site-ul CapCut.com. Îți voi lăsa linkul în descrierea acestui videoclip. Putem descărca aplicația și o instalăm pe dispozitivul nostru dacă vrem să lucrăm cu ea în mediul offline. Dar noi vom experimenta astăzi lucru cu această aplicație direct din browserul web. Chiar pe prima pagină a acestui site web avem butonul Înregistrează-te gratuit. Dăm click pe el. Poți alege una dintre opțiunile de conectare. Eu personal prefer conectarea cu contul de la Google. Pentru a schimba limba în care se afișează interfața, selectăm imaginea de profil din colțul din dreapta sus și alegem limba dorită. Pentru a începe un nou proiect, facem click pe butonul Creează nou și alegem formatul videoclipului. Importăm materialele video în secțiunea Media din stânga interfeței. Facem click pe Încarcă din acest dispozitiv și adăugăm videoclipurile, fișierele audio și fotografiile dorite din galeria dispozitivului. După ce am importat clipurile video în proiectul CapCut, le adăugăm în panoul Cronologie prin tragere sau facem click dreapta pe videoclip și selectăm Adaugă la cronologie. Următorul pas constă în ajustarea secvențelor video și tăierea sau ajustarea lungimii fiecărui clip. Iată cum puteți realiza această operație. Duceți-vă în partea dreaptă sus a panoului Cronologie și măriți puțin pe cronologie pentru o vizualizare mai bună. Pentru a ajusta un clip, faceți click pe el pentru a-l selecta în panoul Cronologie. Observați butoanele sau indicatorii la capetele clipului. Acești indicatori vă ajută să ajustați începutul și sfârșitul clipului prin tragere cu mouse-ul. În cazul în care doriți să divizați un clip în două sau mai multe părți separate, puteți utiliza funcția de divizare. Folosiți funcția de redare sau deplasați-vă manual cu indicatorul de timp al cronologiei pe momentul în care doriți să împărțiți videoclipul. Apoi faceți click pe funcția în parte de pe linia indicatorului cronologiei sau din bara cu instrumente. Repetați această procedură ori de câte ori doriți să împărțiți videoclipul. Încărcați în secțiunea Media și alte videoclipuri. Apoi adăugați-le în panoul Cronologie. Pe linia de timp a proiectului, clipurile vor fi reprezentate ca blocuri sau segmente video. Prin glisarea acestor segmente putem rearanja ordinea clipurilor. Utilizați indicatorii de la capete pentru a ajusta începutul și sfârșitul fiecărei secvențe de clip, dacă este necesar. Dacă aveți un segment pe care doriți să-l eliminați complet, selectați segmentul video din cronologie și faceți click pe funcția Șterge din bara de instrumente a cronologiei.
simplu și eficient. Deplasați-vă cu mouse-ul între blocuri și adăugați efecte de tranziție pentru a face tranzițiile mai fluide, dacă este cazul. Redenumiți proiectul din colțul din stânga sus. Priviți videoclipul pentru a vă asigura că totul arată așa cum vă doriți. Apoi, pregătiți-vă să procesați videoclipul pentru export. Dacă sunteți mulțumiți de rezultat, ultima etapă o reprezintă exportul videoclipului. Exportați videoclipul final la o calitate dorită și selectați opțiunile de partajare sau salvare pe dispozitiv. Faceți click pe butonul Exportare, apoi Descarcă. Selectați rezoluția, calitatea și formatul și apoi faceți click pe Exportare. Partajați videoclipul editat pe platforme de socializare sau exportați-l în galeria dispozitivului. După exportare, veți găsi videoclipul în folderul implicit de descărcări al browserului în care ați lucrat. Și totul este gratuit. Felicitări! În acest videoclip am văzut cum inteligența artificială ne-a ajutat să depășim teama de tehnologie, făcând editarea video accesibilă pentru toți. Noi rămânând dedicați pasiunilor noastre și continuăm să creăm, fără teamă de greșeli. Te invit să te abonezi la canalul de YouTube Clau Academy pentru mai multe soluții tehnologice și ne vedem la următoarea cafea de digitalizare.